bine doliată, dragi credincioși, spun miroase servicii de mormântare că bine era ca în ziua de astăzi să fim în altă parte și nu aici. Dar a rânduit Bunul Dumnezeu să fim împreună cu cei care plâng astăzi, cu speranța că astăzi ne gândim cu lucruri, la lucruri cu adevărat importante, la viață, la moarte, la rostul vieții, la faptul că într-adevăr suntem călători pe acest pământ. Ceea ce facem de obicei la o slujbă de mormântare nu este pentru cel drag care a plecat în veșnicie, ci este pentru noi, cei care rămânem în urmă, care plângem, care suntem întristați, care rămânem cu amintiri și uneori cu regrete. Când a venit Eva pentru prima oară la tineret, la Golgota, duminică seara la întâlnirile noastre, am vorbit cu ea și am aflat că este cumva din familia Mocanu. Și am întrebat-o despre părinții ei. Și știam cine este mama ei, pentru că noi ne rugam ca și biserică pentru ea. Și a apărut în boitiun de rugăciune al bisericii noastre. Dar nu venea în minte fața Ralucăi. Și azi când am intrat în biserică și am văzut fotografia, m-au izbit amintirile, pentru că am cunoscut-o pe ea, pe Andrei, pe ceilalți frați, părinții lor, în urmă cu 20 de ani, când a venit la București ca student la seminar. Și personal, încă o dată, mi-aduc aminte, astăzi, că îmbătrânim, că viața trece, că venim în această lume pe rând și plecăm pe sărite, înainte de vreme, am spune noi. Pentru că nu-i normal cumva ca părinții să-și îngroape copiii. Dar trecem și prin astfel de momente dureroase în viață. Dacă am fi avut slujba astăzi într-o capelă mortuară, cu siguranță că pe unii dintre pereții capelei ar fi fost zugrăvită imaginea Domnului Iisus Hristos la mormântul lui Lazar, chemându-l afară. Și vreau să vă citesc câteva cuvinte din Evanghelia după Ioan, capitolul 11, tocmai despre acest moment când Iisus stă în fața mormântului lui Lazar. Maria, când a ajuns unde era Iisus și l-a văzut, s-a aruncat la picioarele lui și a zis: Doamne, dacă ai fi fost aici, n-ar fi murit fratele meu. Iisus, când a văzut-o plângând pe ea și pe iudeii care veniseră cu ea, s-a înfiorat în duhul lui și s-a tulburat și a zis: Unde l-ați pus? Doamne, i-au răspuns ei, vino și vezi. Iisus plângea. Atunci iudeii au zis: Iată cât îl iubea de mult. Amin. Amin. Dacă Domnul Iisus Hristos ar fi fost aici fizic împreună cu noi astăzi, dacă ar fi văzut fețele noastre, întristarea noastră, dacă ar fi văzut Domnul Iisus astăzi lacrimile fratelui Mihai, a sorei Adriana, a familiei, a colegilor de la ICECHIM, a celor din biserică, lacrimile Evei și a prietenilor ei din bisericile noastre, Iisus s-ar fi tulburat în Duhul lui și ar fi plâns împreună cu noi și ceilalți ar fi spus: Iată cât o iubea de mult Iisus pe Raluca. Dar Domnul nu este astăzi fizic împreună cu noi. Scriptura ne spune că Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, este la dreapta Tatălui. În aceste clipe mijlocește pentru noi în necazurile și încercările noastre, își optește Tatălui să se îndure de noi, de familia Mocanu, de Eva, de toți cei care plângem astăzi. Pentru că în ciuda suferințelor noastre, este un Dumnezeu bun, slăvit să fie El. De ce nu face Dumnezeu mai mult în suferința noastră? De ce nu ascultă El rugăciunile cum am vrea noi să le asculte? Răspunsul e foarte simplu ce mă privește, poate sunt și altele. Pentru că tindem ca și oameni trecători
să ne legăm prea mult de viața aceasta și de lucrurile din ea. În timp ce Dumnezeu ne promite cerul și veșnicia prin Iisus Hristos. Tot ceea ce avem în viața aceasta, dragii mei, cei mai dragi oameni de lângă noi, sunt niște împrumuturi pe care Dumnezeu ni le oferă în călătoria noastră. Și vine vremea când Dumnezeu își cere înapoi împrumuturile ca să ne amintească că sunt lucruri mai importante care ne așteaptă în veșnicie. Nu știu dacă este astăzi leac pentru lacrimi, dar știu că avem un Dumnezeu descris de Scriptură ca Dumnezeul oricărei mângâieri. Pentru familia Mocanu a venit astăzi vremea ca să ceară Dumnezeu înapoi împrumuturile. Și ne rugăm ca Dumnezeu să-i binecuvinteze, să-i întărească în credință. Amin. Și noi trebuie să fim gata, să știm lucrul acesta, că Dumnezeu își cere înapoi împrumuturile, ca să ne amintească de cerul Său, de trecerea noastră prin această lume spre cerul Său. De aceea, dragii mei, fie ca bunul Dumnezeu să ne ajute ca să ne pregătim pentru cerul binecuvântat al Dumnezeului nostru. În această perioadă de întristare, fie ca El să vă miluiască. Amin. Amin. Amin.